Ok, personal nu știu cum va ieși clipul ăsta, ce minune, cu vocea mea plictisitoare pe fundal, dar am zis că decât să las doar speed-art-ul să ruleze așa random pe aici și să fie plictisitor, mai bine să vă supun la câteva minute de tortură cu ghicișe, cu vocea mea. M-am gândit bine, sunt un geniu, știu, mulțumesc pentru aplauze. Habar n-am ce să vorbesc parcursul clipul ăsta, așa că așteptați-vă la lucruri spuse random, fără vreo legătură între ele, fără vreun sens aparte, pentru că așa vorbesc eu când nu am nicio idee despre ce să vorbesc. Puteți spune că în clipul ăsta este la fel de lipsit de logică precum un episod din serialul Andrei Gogan, că tot aceeași mâncare de pește este. V-ați prins? Pește? Sirene? Nimic? Ok, neamuzanților. Ignorați-mi retardismul, vă rog frumos, la mental. I'm living my best life, ok? Ok, prefaceți-vă că nu m-ați auzit. Uite, și de asta nu am eu o carieră muzicală. Inițial mi-am să fac clipul ăsta ca pe prezentare a diferenței dintre cum desenam acum 4-5 ani și prezent. Dar având în vedere că nu am vorbit prea mult pe parcursul înregistrării, din cauza că mă concentram pe desen în principal și evident să nu-mi cadă prostia asta de telefon de pe trepiedul meu improvizat, cu un scaun, 2 perne și un selfie stick de 15 lei din piață. Deci vă dați seama cât de profi sunt. Abia când m-am pus la editat mi-am dat seama că nu prea vorbesc, adică chestii interesante din muzice vorbeam doar gen uite aici fac părul, uite acum schimb culoarea asta cu asta și mie mi se părea plictisitor și am zis să nu vă plictisesc nici pe voi, pentru că dacă voi vă plictisiți eu nu pot să dorm. Nici eu nu mă cred. Nu are vreo logică ce zic? Nu cred. Ok, deci am încercat să redesenez 2 dintre desenele mele vechi pe care le-am găsit random în vechea mea mapă roșie. Nu știu dacă vă interesează culoarea mapei, dar am zis pur și simplu. Ei bine, mapa asta era ascunsă în pod, efectiv, am uitat de ea, am uitat că există, am uitat și de desenele astea că există, ca să vedeți cât de mult mă dedic eu desenului, pentru că fac atât de multe desene, încât nici nu mai știu ce desenez. Nici eu nu mă cred, v-am spus. Credeți-mă că eu, personal, nu am mai desenat cu culori de ceva vreme și habar n-am cum să le folosesc. Cel mai mult desenez digital în ultima vreme de vreo 2 ani, de când am tableta, deci da. Și credeți-mă că desenam doar la școală cu creion de la de 50 de bani, luat din piață, deci e ok. Și culori chiar n-am mai folosit, adică... eu personal prefer să desenez, când nu am tabletă evident, prefer să desenez cu un creion normal. În clip folosesc un 2B, ceea ce mi se pare super ok, este un creion ok pentru mine, nu știu, așa mi se pare mie. Din nou, habar n-am ce fel de echipament să folosesc pentru desen profi sau mai știu eu ceva de genul ăsta. Nu știu, desenez super ușor cu el și un creion bun, așa, gen overall. Și mai folosesc niște culori, să nu credeți că sunt mare fiță, am dat de vreo 20 de lei pe ele, de la o librărie le-am luat. Și sunt în număr de 24, din câte văd, mi se pare ok pentru mine ca începător și evident ca persoană care nu folosește culori de obicei, mi se par ok. Credeți-mă, chiar nu știu dacă sunt super sau sunt bune sau... Eu doar le-am luat pentru că le-am văzut, am mai folosit creioane de astea când eram mai mică. Și mi s-au părut super ok și mi-am văzut și prietenii că folosesc culori de genul ăsta și am zis hai să-mi iau și eu, pentru că de ce nu? Și evident că nu aveam culori acasă, deci creioanele sunt de la Hurley și sunt super ok pentru mine, gen. Mie mi se pare ok, nu știu. Puteți să mă contraziceți dacă știți mai bine cum să alegeți echipamentele pentru desen tradițional. Chiar vă rog să-mi dați niște sfaturi, pentru că eu chiar nu mă pricep și vreau să văd dacă aș putea schimba chestia asta, vreau să mă îmbunătățesc și vreau să
văd ce iese. Mai mult clipul ăsta este destinat începătorilor, pentru că și eu sunt unul în domeniul ăsta de tradițional și vreau să învăț mai multe, v-am spus, pe parcursul fiecărui clip, fiecare desen, vreau să fie din ce în ce mai bun și tot așa. Oricum, nu mă consider artist, nu mă consider un artist bun, nu consider că desenez super bine, nu consider că desenez mișto. N-am considerat niciodată chestia asta și nu o să consider vreodată chestia asta, pentru că, după mine, nimeni nu este cel mai bun la chestia asta, la desen, pentru că sunt stiluri diferite, oameni diferiți care desenează în moduri diferite și fiecare are un mod diferit de a percepe arta și desenul, muzica sau mai știu, dar eu vorbesc acum de desen. Consider că dacă ți îți place cum desenezi sau și prietenilor tăi le place cum desenezi, e ok, adică simți împlinirea aia sufletească. Și dacă te simți bine făcând chestia asta, fă, frate, n-ai de ce să te lași sau să te dai înapoi doar pentru că, vai Doamne, alții desenează mai bine decât tine. Nu, frate, este vorba de exercițiu, nu este vorba de talent, după mine. Un om care exersează mult ceva ajunge să fac acel lucru într-așa fel încât să fie satisfăcut la final și să-i placă atât lui cât și celor din jur. Și mamă, de când a ajuns clipul ăsta un clip motivațional, nu înțeleg. Revenind. Oricum, din câte am observat, am mai mult control asupra creionului pe foaie decât pe penul de la tabletă, ceea ce e fain și îmi place la desenul tradițional, adică, totuși, foaia este de neînlocuit și o să zic toată viața, oricât de mult aș folosi eu tableta grafică sau nu, foaia este deja, e de neînlocuit, e altceva față de tabletă, după mine. Personal, așa mi se pare și o să-mi susțin chestia asta. Foaia e altceva, ți-am spus, eu o simți acolo, ești față de tabletă. Tableta e mai așa, nu știu cum să zic, habar n-am. Dar, mă rog, sper că înțelegi la ce mă refer, pentru că, pe foaie, simți când tragi linia, Deci simți că e acolo, nu ca pe tabletă, nu știu, e așa, mi se pare. Nici nu știu cum să explic acest sentiment de diferență dintre foaie și tabletă. Mi-a luat să mă obișnuiesc cu tableta câteva ore, dar tot am simțit diferența aia, deci nu e aceeași chestie, e total paralelă tableta, chiar dacă este făcută într-așa fel încât să imite foaia, tot nu e același lucru, nu mi se pare același, chiar nu. Ce nu-mi place mie la desenatul tradițional este dezordinea pe care o faci în urma procesului de desen, adică comparativ cu mediul digital unde ai Ctrl Z, Ctrl V, Ctrl C, etc. La tabletă tot se întâmplă digital, ai toate culorile posibile acolo la îndemână, ceea ce oarecum este fain dacă nu vrei să ai toate chestiile împrăștiate pe masă, e bine că le ai acolo. Dar uite, la tradițional este altfel. Tradiționalul are la baza lui o gumă de șters, evident, luată de maică-ta de la librăria din piață, acoarele, care și alea cine știe de unde mai sunt, culori, pensule, apă, ascuțitoare și așa mai departe, adică este sunt total paralele modul de desenat tradițional și desenul digital. Ziceți voi că n-am dreptate, măi boșilor, hai! Acum spre final, când finally am terminat desenele după câteva ore bune de lucru, pot spune că am evoluat în ultima vreme. Pot spune că desenele de acum 4-5 ani sunt oribile, așa că o să le dau la o parte și totuși e fain să vezi că te-ai îmbunătățit pe parcursul anilor și că nu mai desenezi atât de oribil ca acum. Eu sunt mulțumită de rezultat. Probabil desenele astea două o să le pun pe Insta, așa că dați-mi follow la Roex Art cu talpă jos, cu liniuță jos, mă rog. Și noi cred că ne revedem data viitoare cu un alt clip
plictisitor, habar n-am, nu știu, vedem, mă gândesc luna asta dacă să mai postez sau... Bine, glumesc, evident, glumesc. A, da, și să nu uitați să îmi spuneți care vă place mai mult dintre astea două, desenul digital sau tradițional, și să mai spuneți, evident, de ce vă place. Comentariile cele mai funny și cele mai faine și cele mai bine argumentate vor apărea în clipul viitor și noi ne vedem data viitoare, nu? Pa!